Bun găsit, dragii mei! Bun găsit la citirea de weekend, 4 și 5 noiembrie, sâmbătă și duminică. Vă reamintesc, găsiți în descrierea videoclipului minutul și zodia de care sunteți interesați. Așa că eu voi începe cu berbecul. Haideți să vedem ce fac în weekend berbecii. Ei bine, avem o regină de bâte aici, poate e o interacțiune cu un personaj feminin într-o zodie de foc. Mai avem un alt personaj masculin de data aceasta. Avem un rac, un pește, un scorpion. Vedem o decizie importantă legată poate de copii sau poate, cine știe, de relația pe care voi o aveți cu unul din aceste persoane sau una din aceste persoane. Vedem aici că este o decizie cumva cam greoaie pentru voi sau este o decizie pe care o priviți ca o decizie greu de luat. Dar vedem aici niște secrete pe care voi ați putea să le aflați. Acum depinde foarte tare în ce personaj vă identificați. Poate sunteți regina de bâte sau poate sunteți regele de cupe. Ei bine, vedem aici o atitudine oarecum schimbată. Nu știu cine devine, care dintre voi devine regină de spade în situația asta. Cel mai probabil aici există o supărare, o greutate pe care voi o cărați pe umerii voștri și veți lăsa deoparte inima și veți lua o decizie rațional, mental. Adică cumva nu contează ce își dorește inima, voi știți clar că e nevoie de o decizie logică și rațională pentru binele vostru. Posibil ca această persoană cu care voi aveți de-a face să vă fi supărat cu ceva, deveniți cumva mai aspri, mai intoleranți, aș spune eu, și capabili de a impune niște limite sănătoase. Cel mai probabil este o discuție sau este o decizie legată de mariajul vostru, de relația cea mai importantă poate din viața voastră față de care v-ați luat un angajament. Este aici cu siguranță o decizie care totuși aduce o speranță în sufletul vostru. Poate fi, nu știu de ce simt și pentru cine simt acest lucru, dar poate fi genul de decizie radicală, sperând că schimbă ceva în persoana cealaltă. Mi se pare un soi de decizie gen pedeapsă pentru celălalt. Posibil pui un ultimatum sau aduci în vederea celuilalt o decizie a ta ca un ultimatum. Așa simt eu această etalare, chiar sunt curioasă câți vă regăsiți în această situație. Ei bine, judecata vine aici să vă spună să fiți iertători, îngăduitori și să vă eliberați de ceea ce a fost în trecutul vostru. Cu alte cuvinte, nu mai cărați acel rucsac plin de resentimente din trecut. Lăsați-l deoparte și încercați să priviți situația cum este ea acum, în prezent. Sunteți atenționați, ne spun îngerii romantici. Atenție că semnele sunt peste tot și vă avertizează ce este mai bine pentru voi. Iată cumva aici avem un semn că situația voastră din acest weekend, deciziile pe care le puteți lua, au un mare potențial de schimbare benefică pentru voi. Așa că, dragii mei, ascultați-vă intuiția, uitați-vă după semnele ce vă avertizează și cu siguranță veți fi ghidați să luați o decizie potrivită. Mergem mai departe cu zodia Taur. Haideți să vedem ce fac taurii pentru weekend sau în weekend. Avem aici asul de cupe. Posibil pentru unii dintre voi să simțiți un echilibru mai mare decât de obicei în relațiile voastre de iubire. Poate e vorba de un nou început după o situație care va tras așa preșul de sub picioare. Poate e o împăcare pentru unii dintre voi. Justiția aici ne arată echilibru. Iată, asul de monede vine cu stabilitate, cu siguranță. Într-o relație cu
importanță pentru voi. Aș spune că este o relație pe care poate o aveți de foarte mulți ani, poate este vorba de relația cu copiii tăi, este cu siguranță o îmbunătățire a energiei dintre tine și o persoană foarte importantă din viața ta. Iar justiția, să știți că vine și cu acel sentiment de dreptate. Se face dreptate în viața ta, o dreptate care aduce multă bucurie. Ei bine, se pare că aici pentru voi este un weekend minunat. Treceți cumva de la agonie la extaz. Este o zi în care, sau un weekend în care vi se împlinesc dorințele, în care veți simți mult mai multă încredere în voi, o stimă de sine ce poate crește. Și vedem aici că acea energie care poate v-a tras preșul de sub picioare a venit cu niște binecuvântări pe care le puteți vedea chiar în acest weekend. Probabil va fi genul ăla de weekend în care o să ziceți, hai mă, o să ziceți că a fost tot răul spre bine. Și de data aceasta cu siguranță veți resimți mai multă siguranță și stabilitate în relația despre care vorbim. Ei bine, faceți-vă norocul cu propria mână. Este îndemnul cărților, dacă vreți. Este roata norocului, ce ne arată o schimbare la 180 de grade a situației tale. Posibil ca unii dintre voi să reluați un angajament sau să treceți cu o relație la un nivel superior de angajament. Ei bine, cu siguranță este o ascensiune pentru voi. Dragilor, e aici cu siguranță un weekend în care câștigi sau pierzi. Probabil decizia va fi a ta, mai ales dacă vorbim de sfatul pe care ni l-au dat cărțile în ceea ce privește să-ți faci norocul cu propria mână. Probabil această îmbunătățire depinde de voi foarte, foarte mult. Bun, mergem mai departe cu Zodia Gemeni. Haideți să vedem ce mesaj avem pentru gemeni în această perioadă, în acest weekend. Văd că vă luptați pentru fericirea relației voastre, a familiei voastre. Posibil aici să fie vorba de o reuniune, să vă luptați sau să vă strofocați, să vă întâlniți cu cineva din viața voastră. Este un moment fericit, aș spune eu, în care reluați comunicarea cu cineva, în care lucrurile evoluează destul de repede, dar într-un mod foarte, foarte pozitiv. Vedem aici că îndrăzniți să o luați de la zero dintr-o situație, aș spune eu, aparent blocată. Poate mulți dintre voi vă gândiți acum, ce tot vorbește tantia asta acolo, că eu nu vorbesc cu X, cu Y, că avem și un rege de spade aici, o persoană care probabil ți-a arătat detașare emoțională. Dar țineți cont că multă lume afișează ceva și simte cu totul altceva. Aș spune eu că faci marea descoperire să-ți dai seama că, de fapt, un om din viața ta, una a arătat și alta a simțit. Și cumva eu simt că se poate debloca aici o comunicare între tine și cineva anume, se poate aici să vezi rezultatele eforturilor pe care tu le-ai depus pentru această familie sau această relație. Că poate fi o relație de iubire, de prietenie, de orice fel. Redobândiți, dacă vreți, bucuria și fericirea de a fi împreună cu această persoană. Probabil veți sărbători un eveniment, pentru că am prea multe cărți care ne arată că o să beți de bucurie. Ei bine, luați o decizie. E foarte important pentru voi să vă decideți, pentru că, aș spune eu, nehotărârea este din partea voastră. Dar cu nebunul, eu cred că, indiferent de ce veți simți sau neclaritatea pe care o veți simți, tot veți îndrăzni și o să ziceți, băi, eu cred și merg mai departe cu această relație sau situație. Sunt sentimente romantice, asta e clar, sau sentimente sincere, dacă vreți, între voi și această persoană, pentru că, repet, nu toată lumea se gândește la iubire și e posibil ca nu la toată lumea să fie vorba despre iubire.
Iar chakra coroană ne arată cumva compatibilitatea voastră la nivel spiritual. Poate este o persoană foarte importantă pentru voi cu care simțiți că aveți o legătură energetică foarte, foarte puternică. Abia aștept să îmi povestiți câți v-ați regăsit în această citire. Noi mergem mai departe, dragilor, cu Zodia Rac. Haideți să vedem ce fac racii în weekend. Voi, văd că sunteți plini de nemulțumire aici. Ceva vă nemulțumește. Lucrurile s-au schimbat în bine, dar, așa cum este omul nostru, încă vă uitați că e greu. E grea schimbarea asta, domne. A venit, da, este poate un pic mai bine decât era înainte, dar încă te focusezi tu acolo pe partea aia negativă sau pe partea goală a paharului. Cam asta văd eu aici. Ești prea în trecut. Nu știu câți dintre voi, repet, vă regăsiți în această situație, dar îți este greu, deși lucrurile s-au schimbat în viața ta sau cumva se arată primele semne de schimbare pozitivă, tu în continuare te gândești la trecut, tu în continuare te gândești la blocaj, tu în continuare te gândești la suferințele pe care le-ai avut și ești așa într-o confuzie totală, pentru că ție în continuare ți este greu, nu ai aruncat toate resentimentele, bagajul ăla pe care l-ai cărat cu tine. Cel mai probabil, dacă e vorba aici de o schimbare pozitivă în relația ta, tu încă ți-aduce aminte ce ți-a zis, ce ți-a făcut, ce nu știu ce. Dacă e vorba de o schimbare pozitivă într-o altă situație sau relație, la fel, tu încă ești acolo vis-a-vis de ceea ce s-a întâmplat. Numai că mie cărțile aici mi-arată că schimbarea este destul de bună și ar trebui să ai și un dram de speranță. Ia uitați ce sfat frumos va veni. Trăiți în prezent, trăiți în aici și acum. Trecutul oricum nu-l mai poți schimba, iar viitorul nu-l știe nimeni, nici măcar dacă îl apucăm vreunul dintre noi. Așa că trăiește aici și acum și fii fericit de schimbările pe care tu le trăiești. Păstrează-ți mintea deschisă pentru că e posibil ca situația să vină într-un mod diferit decât te-ai așteptat tu. Poate așteptările tale au fost diferite, dar important este că se întâmplă schimbarea. Avem aici un mesaj de iubire, că totul va fi bine și că veți fi împreună exact așa cum tu îți dorești. Este vorba de o conexiune foarte, foarte frumoasă între tine și cineva. Doamne ajută, așa să fie. Bun, mergem mai departe, dragii mei, cu Zodia Leu. Ia, haideți să vedem pentru leuți care ar fi mesajul. Diavolul aici ne arată temeri, frici legate de o deplasare pentru unii sau poate de o comunicare. Cel mai probabil aici sunt frici legate de un proces de vindecare, de rezolvare a unei situații din viața ta. Eu văd aici că reușești să lași în spate tot ce a fost toxic. Posibil să te cerți cu cineva, iar această ceartă să creeze cumva în mintea ta anumite temeri și frici, cel mai probabil să te trimită undeva în trecutul tău. Văd multă confuzie, ca și când, nu știu, repeți sau ai o senzație de deja vu într-o discuție cu cineva și parcă imediat mintea ta începe să ruleze tot felul de gânduri dintre alea care te confuzează. Ei bine, vedem aici și eforturi pe care tu le depui ca lucrurile să evolueze într-o direcție cât se poate de pozitivă. Posibil ca niște secrete să iasă la suprafață, secrete care să te facă să îți fie teamă. Pot fi secrete legate de copiii tăi, poate de o conexiune importantă din viața ta. Sunt aici niște clarificări care trezesc niște sentimente sau niște emoții contradictorii în tine. Te fac să-ți fie frică, te fac să fii poate mai atras, te fac să revii la niște concepte și credințe vechi, te confuzează foarte tare, dar văd că depui eforturi aici să treci peste moment.
Da, este posibil aici să fie vorba de o discuție dintre aia în care se spun adevăruri spuse fără tact care pot durea. Ei bine, Hierofantul te trimite către Dumnezeu, te trimite către credință, să nu-ți pierzi credința indiferent de cum evoluează lucrurile. Iată și un mesaj destul de frumos pentru voi, merită să aștepți. Timpul divin lucrează în favoarea ta. Dragii mei, tot ce se întâmplă spre binele nostru. Întotdeauna, chiar dacă lucrurile parcă o iau razna, este pentru binele nostru suprem. Iar ceea ce văd eu aici și ultima carte care a venit ne arată că este o situație din care va ieși ceva minunat. Este practic o deschidere a unei situații ce vine să-ți aducă mult mai mult bine, abundență, prosperitate, mult mai multă decât ai avut până în acest moment. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu zodia Fecioară. Haideți să vedem la Fecioare care este mesajul pentru weekend. Avem aici un împărat, un rege de cupe. Posibil să avem de-a face cu două atitudini diferite. Poate vorbim de o hotărâre să începi un capitol nou de viață, să lași trecutul în spate pe care l-ai tot analizat, dar vorbim și de o maturizare emoțională care te ajută să faci niște planuri de viitor, să schimbi practic destinul, norocul în această viață. Poate, nu știu, te-ai gândit că ajunge cu timpul pierdut și că e timpul și momentul să iei inițiativa să schimbi ceva în viața ta. Dragilor, nu știu în ce v-ați hotărât voi, probabil într-o relație în care lucrurile au stagnat, pentru că eu așa le simt aici, iar această pauză sau stagnare pe tine te-a obosit sau poate este o situație între tine și cineva destul de obositoare și văd aici foarte multă hotărâre să schimbați ceva, să schimbați, să vedeți cum puteți vedea viitorul diferit decât l-ați văzut până acum. Și să știți că poate fi vorba de o manifestare foarte frumoasă pentru mulți dintre voi aici. Văd un potențial pe care cred că l-ați conștientizat din moment ce ați luat o hotărâre de a vă impune, de a demara un proces de îmbunătățirea lucrurilor, aș spune eu, pentru că e clar că aici la voi lucrurile se îmbunătățesc și vă ajută să ieșiți din capcana asta a timpului care vă ține mereu captivi în trecut. De multe ori stăm și așteptăm ce nu știm când ar trebui să conștientizăm că totul depinde de noi. Iată și îndemnul pentru voi. Ieșiți din zona de confort, nu mai stați să așteptați, pentru că lucrurile nu se schimbă de la sine. E foarte important ca noi să schimbăm ceva. Poate pentru unii e vorba de o hotărâre de a vă împăca cu cineva, pentru că avem aici un mesaj cum că cineva se întoarce în viața ta. Dragilor, preluați controlul și începeți aici o luptă. Câștigi sau pierzi, nu contează, măcar știi că ai încercat, știi că ai luat sau ai avut curajul să schimbi cumva situația actuală. Dacă iese bine, dacă nu, înseamnă că așa a vrut Dumnezeu să fie. Bun, mergem mai departe, dragii mei, cu zodia Balanță. Haideți să vedem la Balanțe care este mesajul zilei. Nebunul aici ne arată un salt de credință. Ești foarte curajos, curajoasă și văd că te bagi cu capul înainte, cu credință maximă că vei fi fericit, fericită într-o anume situație. Poate lucrurile se întâmplă destul de rapid pentru că văd aici un cavaler de spade. Ori cineva vine așa val vârtej în viața ta și te văd destul de curajos, curajoasă să te bagi în această situație. Văd că e și o perspectivă schimbată aici. Poate este o persoană pe care tu o cunoști deja și ați avut poate o pauză care te-a făcut să schimbi cumva opinia despre acest om.
Un om care posibil să te fi părăsit în trecutul tău sau să te fi lăsat în voia sorții. Poate să fie oricine, și un prieten și o cunoștință care nu te-a tratat așa cum tu ți-ai fi dorit. Vedem aici că te bagi în relație, în situație din nou, dar nu înainte de a impune niște condiții. Văd că ești foarte hotărâtă să-ți primești doza pe care tu o dăruiești în egală măsură înapoi. Este o transformare aici a unui blocaj. Și se întâmplă lucrurile destul de, să spunem așa, neașteptat pentru voi. Poate chiar erați blocați cu o anumită persoană, nu știți încotro va lua această situație. Eu cred că în acest weekend vor avea loc niște clarificări, niște concluzii pe care le veți trage și o să vă băgați din nou în aceeași situație sau aceeași relație, bineînțeles de această dată cu mici modificări ale condițiilor contractului, ca să spunem. Eliberați-vă de teamă, eliberați-vă de credințele acelea pe care le-ați avut în trecut și lăsați lucrurile să meargă de la sine. Dați voie ca lucrurile să decurgă într-un mod natural, nu încercați să manipulați, să redirecționați voi această situație. E vorba de un nou început, dragilor, de această dată, într-un mod mult mai sănătos, mai puternic pentru voi. Credința te poate ajuta să schimbi mult situația ta. Mergem mai departe cu zodia Scorpion. Haideți să vedem la Scorpioni care este mesajul. Avem și câteva cărți întoarse. Văd că voi munciți cu drag și zbor pentru a câștiga o luptă aici. Posibil o luptă, un conflict cu un rege de monede. Un taur, o fecioară, un capricorn. Este aici cu siguranță o luptă face-to-face pe care cel puțin eu așa o văd, nu știu. Avem niște eforturi pe care tu le depui pentru a te vindeca după o mare dezamăgire pe care a adus-o acest om în viața ta. De obicei, regele de monede se presupune a fi mereu lângă tine, a te ajuta, a fi un om de încredere, dar se pare că la tine aici lucrurile nu au stat chiar așa și ai fost tare dezamăgit sau poate chiar ești dezamăgită de acest personaj chiar în acest weekend. Văd că ți este foarte dificil să treci peste un moment, dar să știi că într-un final totul e bine când se termină cu bine. Că știi ce? Este posibil ca tu chiar să fii privit ca și curajoasă pentru capacitatea ta de a înfrunta această persoană. Pentru că mulți dintre noi, atunci când suntem răniți, ne retragem, dar tu vei avea puterea să confrunți, să înfrunți această persoană, să-i impui niște limite care cu siguranță te vor face să fii câștigătoare în situație. Dragii mei, temperanța ne arată aici un îndemn sau vă îndeamnă la calm și răbdare. Atenție la semnele pe care le primiți, pentru că ele cumva vă spun ce aveți de făcut. Văd că mulți dintre voi cred că ați așteptat momentul ăsta de glorie. Nu știu de ce simt eu că e un moment al vostru în care reușiți să dați peste nas unui om care v-a dezamăgit și care cu siguranță o să vă aprecieze mult mai mult după această situație. Chiar sunt curioasă câți rezonați cu această situație, câți vă regăsiți, pentru că n-aveți cum să vă regăsiți toți. Săgetătorul. Haideți să vedem la săgetători care este mesajul de weekend. Voi aici griji. Ia să vedem de ce vă faceți griji, că ceva e blocat. Vă gândiți la un final, aș spune eu, poate într-o relație, vă gândiți dacă este echilibru în relația voastră. Cel mai probabil sunt griji și scenarii pe care vi le faceți dacă sunteți
înșelați, dacă cumva vă va părăsi cineva. Bineînțeles, nu sunt nefondate. Eu sunt convinsă că sunt acolo niște lucruri pe care voi le vedeți de aveți aceste griji. Și din ceea ce văd eu, vă este tare, tare frică de un eventual sfârșit. Nu este în această zi sfârșitul, vă gândiți la un eventual sfârșit, dar vă este foarte teamă. Ia uitați-vă aici. Vă e teamă că nu știți ce va fi. Oameni buni, văd aici pur și simplu că voi proiectați un viitor nerealist. Ai tu de unde să știi cum va fi? N-ai. De ce să pierzi ziua de azi cu proiecții, cu grijorări, cu tot felul de gânduri care nici măcar nu vei ști dacă sunt sau nu adevărate, da? Dacă se vor concretiza și îți strici weekendul. Că eu asta văd aici la voi. Te gândești, te înșală, nu te înșală, te minte, nu te minte. Dacă e flușturatic, e un gen de ăla de Don Juan, da? Îmi venea alt cuvânt, dar nu cred că e ok să-l spunem aici. Mă rog, nu știu, îți faci griji așa, mă părăsește, nu mă părăsește. Bineînțeles, nu este o etalare pentru toată lumea. E clar, nu vă regăsiți toți în mesajul ăsta. Ăsta a venit, cu siguranță e cel puțin pentru o persoană. Judecata aici spune clar să te eliberezi de trecut și știți de ce? Pentru că tu proiectezi în viitor niște experiențe din trecutul tău. Așa mi s-a mai întâmplat. Da, și de data asta poate să mi se întâmple la fel. Nu e obligatoriu, oameni buni. Iată, iartă și învață de acolo și cu siguranță, dacă ți-ai învățat lecția, ea nu se mai repetă. Dacă ai experimentat așa ceva, cu siguranță tu ai avut acolo niște lecții. Și iată, avem aici o decizie. E clar că este vorba de o poveste de dragoste, dar vorbim de îndrăgostiții, da? Ca și carte. Este un focus pe o decizie. Decizia e a ta. Vrei să privești dragostea sau vrei să privești nenorocirea sau partea negativă din această situație? Că știți ce? Crește acea situație sau acel lucru căruia noi îi dăm energie. Te uiți pe partea plină a paharului, aia va crește. Te uiți pe partea goală, aia va crește. Bun, mergem mai departe, dragilor, cu zodia Capricorn. Ia să vedem Capricornii cum petrec weekendul. Avem aici cavalerul de monede. Da, nici nu prea înțeleg aici mesajul. Văd că vă aduce bucurie o ofertă, dar este și o situație pe care tu nu o poți ierta. Măi, la tine cred că vine cineva care te-a rănit, cu care poate ai avut tot felul de blocaje până acum, nici nu știi ce să mai crezi despre persoana asta. Tu încă nu l-ai iertat sau n-ai iertat această persoană, încă te obsedează rănile pe care ți le-a făcut, dar văd că muncești să schimbi un pic situația. E ca și când ești într-o relație acum, ai trecut poate peste un eveniment marcant, să spunem, dureros pentru tine, dar deși lucrurile par așa pe ansamblu ok, tu n-ai uitat ce ți-a făcut omul ăla și parcă îți faci rău cu mâna ta rămânând în continuare în acea situație. Tu muncești să schimbi cumva perspectiva ta, să schimbi cumva norocul, să schimbi cumva destinul, dar nu știu cât îți reușește pentru că ia uite aici. Văd că pur și simplu ești obsedat, obsedată de cât de mult te-a rănit, încă n-ai putut să ierți, ești încă în starea aia de victimă, ce mi-a făcut, ce mi-a adres, chiar dacă poate în față râzi persoanei respective și arăți a persoană fericită, poate chiar arătați a relația, a cuplu fericit, în adâncul sufletului tău lucrurile stau total diferit. Parcă te lupți tu cu tine să vezi diferit situația și să te gândești, băi, până la urmă mi s-a împlinit o dorință, ar trebui să fiu mulțumit sau mulțumită, dar lucrurile nu stau deloc așa în sufletul tău. Îndrăgostiții aici spun clar, ia o decizie, pentru că nu poți să rămâi așa. Eu văd că lucrurile sunt neclare sau cel puțin tu nu vezi clar situația, da? Dar ia o decizie, ori e albă, ori e neagră, pentru că te îmbolnăvești să rămâi în situația asta.
Iată, cărțile îmi vorbesc de un suflet pereche. Poate persoana asta te-a rănit, dar să știi că de obicei sufletele pereche vin și cu lecții prețioase. Este cumva, aș spune eu, un moment provocator pentru tine, dar nu e în exterior, e în interiorul tău. Da? Tu te lupți, dar nu te lupți cu exteriorul, tu te lupți parcă cu tine. Ciudat. De fapt nu e ciudat că toți avem tot felul de trăiri, toți avem lucruri pe care nu le putem uita, nu le putem ierta. Bun, mergem mai departe, dragii mei, cu zodia Vărsători. Ia să vedem la Vărsători. Vărsătorii sunt gânditori, că trebuie să iau o decizie în weekendul ăsta și nu prea știu ce au de făcut. E o decizie importantă pentru voi. Dar vă oprește, aș spune eu, aici o lipsă de credință. Voi sperați undeva acolo în sufletul vostru să iasă bine. Poate vă gândiți la o afacere, la o relație. Ia uite-te ce nehotărât ești și nehotărâtă amâni aici, încă tu cântărești. Cred că la voi e un weekend din ăla în care nu prea vrei să-ți bată nimeni la ușă, nu prea vrei să ieși din casă, vrei să te gândești la ce ai de făcut. Semnezi sau nu semnezi, pentru că e vorba de un mare, mare angajament. Te atrage foarte mult. Poate e vorba de o relație, poate e vorba de stabilitatea relației. Ia uitați ce cărți frumoase aveți voi aici. Da, e vorba cu siguranță de o conexiune frumoasă, profundă, te gândești, mă însor, nu mă însor, mă mărit, nu mă mărit. Ce fac aici? Că e destul de confuză treaba. E clar că ești atrasă, există și echilibru aici, dar e nevoie să-ți iei un angajament și nu știu de ce simt eu aici că parcă e o situație pe care tu nu mai poți să o amâni. E nevoie să iei o decizie. Să spui, bă, mă angajez să promit omului stuia ceva, ori nu. Ce fac? E nevoie de o hotărâre. Iată cumva nehotărârea vine din ceea ce văd eu aici, dintr-un trecut pe care tu nu l-ai putut ierta. Îndemnul este să te eliberezi de acel trecut. Eliberează-te de acel trecut dacă lucrurile acum sunt echilibrate. Poate fi aici, bineînțeles, și un impediment legat de bani, de cariere, de timpul pe care vi-l acordați. Cine știe, probleme financiare sau probleme de timp din cauza carierelor care influențează cumva stabilitatea relației voastre. Dragilor, aici văd o analiză mult prea mare în trecutul vostru. Poate chiar este un moment foarte bun pentru voi să eliberați ceva din trecutul vostru, ceva care vă ține pe loc și vă oprește să mergeți mai departe cu viața voastră, să fiți hotărâți. Pentru că eu am văzut acolo și iubire, am văzut și atracție, dar voi știți cel mai bine de ce sunteți nehotărâți. Mergem mai departe cu zodia Pești. Haideți să vedem pentru Pești care ar fi mesajul. Justiția aici vine cu o karmă. Cum îți așterni, așa dormi. O plecare, o situație din care tu vei ieși. Ia să vedem despre ce poate fi vorba, pentru că eu văd aici totuși și eforturi. Regele de cupe poate vă reprezintă. Este o zodie de apă. Găsești soluția cum să echilibrezi o situație și să lași în spate niște conflicte și certuri. Să mergeți către speranță. Foarte frumos. Foarte frumos. Vedem aici că munciți să vă eliberați de temeri, de frici, sunteți chiar într-o stare maximă de epuizare. Dragilor, la voi sigur e nevoie să vă detașați de conflictele pe care le-ați avut în trecut, poate cu o anumită persoană. Văd aici un weekend în care vă puneți de comun acord. Băi, ia, hai să vedem. De ce ne-am certat? Cum am ajuns noi la astfel de discuții? Hai să le clarificăm și să găsim o soluție de comun acord să fie și la noi mai bine. Eu asta văd aici. Este cumva la mijloc și o îndoială dacă va ieși. Băi, o să meargă efortul ăsta?
dar parcă îți mai dai voie să încerci odată. Așa te simt eu aici. Îți dai voie, deși ai obosit, deși nu mai poți, sigur, ești într-o stare maximă de epuizare, zici, băi, hai să mai încerc o dată și o vedea după aia ce fac. Ei bine, un sfat pentru voi e să vă schimbați perspectiva, percepția despre omul respectiv. Să știți că dacă voi vedeți imposibil de schimbat persoana cu care sunteți sau imposibil de schimbat ceva la situație, așa se va dovedi. Încercați să schimbați un pic ideea. Ziceți, totul se poate schimba, totul se poate transforma chiar și peste noapte. N-ați văzut oameni schimbați radical? Ba da! Am văzut oameni dependenți de droguri, care au făcut o grămadă de prostii, care s-au schimbat atât de mult, de nu îți vine să crezi. Dragilor, vă așteaptă bucurie și stabilitate. Luați o decizie, schimbați-vă un pic percepția, spuneți-vă adevărul unul celuilalt și luați-vă un angajament unul față de celălalt și veți vedea că relația voastră poate ascensiona, poate trece la un nivel superior. Dragii mei, eu vă urez un weekend minunat. Vă pup, vă iubesc. Pa, pa!